Astăzi este o zi istorică, cel puțin pentru mine, deoarece în urmă cu 9 ani de zile, pe 23 decembrie 2016, am luat hotărârea să încep să investesc la bursă și să nu mă opresc niciodată. Și fix asta am făcut. În 2017, 28 martie, am făcut prima tranzacție și de atunci am continuat atât cu cumpărări cât și vânzări. După aia am început să învăț și pe alții cum să investească la bursă și asta este ceea ce fac în continuare prin diverse programe, unele gratuite, altele cu plată. Dar mesajul clar de astăzi este că astăzi sărbătoresc 9 ani de zile de la o decizie care mi-a schimbat viitorul financiar. Dacă cumva simți și tu și rezonezi cu acest drum, cu investițiile, cu dezvoltarea financiară, dă-mi un semn și hai să vedem în ce măsură aș putea să te sprijin în călătoria ta.